Părinte, cum poate trăi cineva corect și creștinește în societatea de astăzi, fără să se smintească de oamenii care trăiesc departe de Dumnezeu? De ce să se smintească de ceilalți care nu sunt aproape de Dumnezeu, dacă ar fi fost dintr-o familie cu 7-8 copii și pe unul, 2 din frații ar fi tras Satana și ar fi trăit o viață păcătoasă? L-ar fi smintit viața lor păcătoasă? Nu, ci l-ar fi durut, deoarece ar fi fost vorba de frații lui. Așadar, răul se află în noi. Nu avem dragoste, de aceea nu-i simțim ca pe frații noștri, pe toți oamenii, și ne smintim de viața lor. Toți formăm o familie mare și suntem frați, pentru că toți oamenii sunt copiii lui Dumnezeu. Dacă într-adevăr am simțit că toți oamenii suntem frați, ne-ar durea pentru cei ce trăiesc în păcat și nu ne-ar sminti viața lor păcătoasă, ci ne-am ruga pentru ei. Iar dacă ne smintim, răul se află în noi, nu este în afară de noi. Când ne smintim, să ne spunem nouă înșine: tu pe câți ai smintit și nu vrei să-l rabzi pe fratele tău? Pe tine cum te rabdă Dumnezeu cu atâtea câte faci? Gândiți-vă la Dumnezeu, la Maica Domnului, la îngeri, care îi văd pe pământ pe toți oamenii, ca și cum s-ar afla într-un balcon mare și îi văd pe oameni care sunt adunați în piață, pe unii cum fură, pe alții cum se ceartă, pe alții cum păcătuiesc trupește, etc. Cum îi rabdă? Cum rabdă ei toată răutatea și păcatul ce există în lume? Iar noi să nu răbdăm pe fratele nostru este înfricoșător. Părinte, ce înseamnă ceea ce spune Apostolul Pavel? Dumnezeul nostru este foc mistuitor. Dacă arunci într-un cuptor hârtii gunoaie, ce se va întâmpla cu ele? Nu vor arde? Așa și în omul duhovnicesc, orice i-ar arunca diavolul arde, foc mistuitor. Când în om se aprinde flacăra dumnezeiască, toate ard. După aceea nu se mai lipesc de el gândurile murdare, adică diavolul nu încetează să-i arunce gânduri murdare, dar omul duhovnicesc este foc care le arde. După aceea diavolul obosește și se oprește. De aceea și Apostolul Pavel spune: toate sunt curate celor curați. La cei curați toate sunt curate, nu există nimic necurat. Pe cei curați și în noroi de îi vei arunca rămân curați, ca razele soarelui, care oriunde ar cădea rămân luminoase și curate. Omul duhovnicesc, fiind ajutat de omul cel sfânt, se schimbă în înțelesul cel bun, iar de omul trupesc nu se vatămă. Îl vede, îl doare pentru el, dar nu pățește niciun rău. Un om aflat într-o stare duhovnicească de mijloc se schimbă în bine de către un om duhovnicesc, dar se poate schimba și în rău de un om trupesc. Omul trupesc nu-l înțelege pe cel sfânt și se smintește de cel trupesc asemenea lui. Îndrăcitul văzând pe sfânt fuge, în timp ce omul trupesc se duce la sfânt să-l ispitească și să-l smintească. Unul care a ajuns în starea sodomiților se smintește chiar și de îngeri. Omul smerit, chiar și neexperimentat duhovnicește de ar fi, distinge pe îngerul lui Dumnezeu de diavol, pentru că are curăție duhovnicească și se înrudește cu îngerul, în timp ce omul egoist și trupesc, pe lângă faptul că este lesne înșelat de diavolul cel viclean, transmite și el viclenia, iar prin senzualitatea lui provoacă și vatămă sufletele bolnăvicioase cu microbii lui duhovnicești. Părinte, cum ajunge cineva în starea în care poate să le vadă pe toate curate? Trebuie să se curețe inima ca să se odihnească în el harul lui Dumnezeu. Oare nu spune psalmul: inimă curată zidește într mine, Dumnezeule? Când se va curăți inima, cea bărbătească sau cea femeiască, atunci va locui Hristos în ea și oamenii nici nu vor sminti, nici nu se vor sminti, ci vor transmite har și evlavie. Omul care ia aminte de sine își păzește curăția sa duhovnicească și păstrează și harul dumnezeiesc în sine. Astfel pe toate le vede curate, ba chiar și pe cele necurate le pune în valoare.
adică și pe acestea le face bune în fabrica lui duhovnicească. Hârtiile nefolositoare le face șervețele curate, foi, caiete, etc. Bucățile de bronz sparte le face sfeșnice, etc. Și dimpotrivă, omul care primește viclenia și gândește cu vicleșug și pe cele bune le schimbă în rele, precum uzina care face armament, care chiar și aurul îl face gloanțe și proiectile de tun, pentru că așa sunt făcute mașinile ei. Când cineva începe să facă cedări în păcat, se înnegrește lăuntric, îi se tulbură ochii sufletului său și pe toate le vede tulburi. După aceea este molipsit de păcat, iar păcatul îl zăpăcește. Încă și pe cele curate le poate vedea în chip păcătos. Există oameni care nu pot crede, de pildă că unii tineri sau tinere trăiesc o viață curată. Este cu neputință să se întâmple aceasta astăzi, spun ei. Sărmanii sunt atât de afundați în păcat, încât pe toate le văd în chip păcătos. Oamenii care dorm cu drăcușorii nu pot gândi că există alții care dorm cu îngerașii. Dar să nu cerem de la porci să aibă evlavie la crin. Vezi că și Hristos a spus, nu aruncați mărgăritarele voastre înaintea porcilor, ca să nu le calce în picioare. De aceea cel care trăiește duhovnicește, curat, trebuie să ia aminte să nu facă prietenii cu cei lumești, nici să le dea drepturi duhovnicești, ca să nu se vatăme și să nu-i vatăme, deoarece oamenii lumești au alt tipic și alt canonarh și nu pot distinge Sfântul Mir de apa de colonie. Părinte, cineva care vrea să trăiască aproape de Hristos poate fi împiedicat de ispitele din afară? Nu. De Hristos ne poate despărți numai viața noastră neduhovnicească. Aghiuță are treaba aceasta, să facă zminteli și să împrăștie răutate, să lupte pe oameni când cu asprime, când cu viclenie. Hristos ne iubește și se află lângă noi atunci când trăim potrivit cu voia Lui. De aceea, atunci când vedeți că se fac sminteli, nu vă temeți și nu intrați în panică. Dacă nu înfruntă cineva lucrurile duhovnicește, nu se va bucura nicio zi, deoarece diavolul îi va afla ținta, adică punctul sensibil, și mereu va pricinui sminteli ca să-l mâhnească. Astăzi cu una, mâine cu alta, poimâine cu cealaltă.